Am promis în tutorialul trecut, în care am vorbit despre fructificarea la prun, ca lucru esențial și important pentru formarea unui pom sănătos să fructifice în fiecare an. Am spus eu acolo că voi reveni cu lucrările specifice care să ducă la această fructificare în fiecare an, lucrări obligatorii. Una dintre ele, am spus noi, că este rărirea fructelor și spuneam eu acolo că pare destul de greoaie și nu prea importantă. Dimpotrivă, este mai ușor de făcut decât la măr și la păr, să spunem așa, și foarte, foarte importantă, pentru că de ea depinde dacă avem fructe sau nu în anul următor. Și iată, am ajuns aici la un prun din soiul centenar. Ce observăm noi aici? În primul rând, vedem căderea fiziologică, despre care am vorbit în alt tutorial, a avut loc. Și a dat prunele acestea, vedeți, culoarea asta roșie, au rămas mici, s-au ofirit și acum pică, încă mai de picat, stau doar așa prin niște procese fizice legate de ramura mamă, dar ele pică la primul vânt. Ce observăm în continuare? Pomul a dat jos un număr de fructe, dar să vedem ce a rămas, asta este important. O cantitate foarte mare de fructe. Ce înseamnă asta? Am vorbit în tutorialul trecut că va bloca procesul fiziologic de formare a mugurilor pentru anul următor. Iată acești răstari, vedeți aici, care au crescut în continuare. Să luăm pe acesta, vedeți? La fiecare frunză trebuie să avem un grup de muguri. Cum am spus în tutorialul trecut, vă recomand, foarte important, este să studiați. Deci la fiecare frunză trebuie să avem un grup de muguri, formați dintr-un mugure vegetativ și 1-2 muguri florifere. Dacă lăsăm această cantitate în această perioadă, în luna iunie, dacă lăsăm această cantitate de fructe până la sfârșitul lor, până la recoltare, procesul de formare a acestor muguri, acestor grupuri de muguri, este blocat și va forma doar muguri vegetativi, iar în anul următor vom avea doar muguri vegetativi, nu vom mai avea fructe, ceea ce înseamnă că am băgat pomul în procesul de alternanță la rodire, un an da și unul nu. Și acum să vedem noi, deci am văzut importanța lucrării și când se face. Am spus eu acolo, toate aceste lucrări de a proteja formarea mugurilor pentru anul următor se face în luna iunie, începând de la 1 sau chiar mai devreme și până la sfârșitul lunii iunie. Și mai târziu un pic, dar important și benefic este până la sfârșitul lunii iunie. Asta e perioada când mugurii se formează pentru anul următor, mai simplu spus. Nu avem grijă să facem aceste lucrări, cel mai probabil anul următor nu vom avea fructe. Cum face rărirea? Vedeți, am spus că este mai simplă și mai ușor de făcut decât la măr sau la păr, unde trebuie să intrăm cu forfecuța, să eliminăm unul, să rămână două, să vedem care să nu fie lipite fructele între ele, care e mai favorabil, peduncul mai puternic, mai sănătos ca să dea hrană fructului și așa mai departe. Aici ce facem? Ne uităm în primul rând să rărim densitatea. Dacă avem niște fructe mai mici rămase ca și dimensiune, da, le vom da jos. Dacă nu, ce face? Pur și simplu rupem cu mâna la întâmplare, facem o rărire a fructelor așa, fel încât să rămână așa, chiar dacă se apropie între ele, dar să nu fie 2-3 grămadă, vedeți? Ceva de genul acesta. Ia uitați cum arată acum, față de cum era înainte. Deci, la cantitatea asta de prune sau chiar să mai scoatem câteva, le scoatem pe cele gemănate, eventual dacă ne-au scăpat la tratamentele pe care le-am făcut, sunt înțepate și vedem acolo puțin clei transparent care curge din prune, aia o eliminăm clar, pentru că aia nu va ajunge la maturitate, se va colora, va căpăta culori de coacere de maturitate mai din timp, dar acolo avem vermele, se va strânge un pic așa și nu mai este bună, deci este improprie consumului sau procesării. Și atunci facem lucrarea asta, da? Haideți să mai vedem un aspect. Mai jos, altă ramură. Ia uitați ce avem aici. Ce încărcătură avem aici. Ramura cât e de mică, asta de aici, nu știu dacă se vede, ramura asta cât e de mică, a dat jos câteva fructe, vedeți? Astea de aici. Și mai are 2, 4, 6, 7, 8 fructe. Foarte multe pentru o ramură scurtă care are 10 cm. Rupem una de aici, 2, 3, 4 și lăsăm 4 fructe. 4 fructe care vor ajunge undeva la o dimensiune de 5 cm, 4-5 cm în lungime și 3 cm 4 în diametru, ca și volum, ca și greutate va atinge undeva la 60 de grame, poate chiar 70 de grame cântărite.
Asta înseamnă că pe piață, când te duci cu asemenea fructe, cu siguranță vei avea un statut de producător bine pregătit, fructele arată foarte bine, se vând imediat, fața ți se deschide, te duci acasă că ai făcut o treabă bună și ești fericit tu și întreaga familie. Dacă nu faci această operațiune, fructele astea toate care rămân nedate jos, vedeți toate astea așa, se vor chinui să ajungă la maturitate, vor rămâne mici ca și dimensiune, fără gust, fără dulceață și sunt improprii consumului. Le duci la piață, să spunem așa, că nu poți să le procesezi, nu poți face nimic din ele. Magiun a spus și rândul trecut, nici vorbă, la țuică, la fel trebuie să pui zahăr, nu faci nicio treabă. Le duci la piață, iar lumea nu le ia decât dacă, ia uitați aici, ăsta este soiul centenar. Nu le ia pentru că omul știe că nu sunt bune de nimic. Vei veni cu ele înapoi și vei arunca pur și simplu, mai mult de atât ai blocat și procesul de formare a mungurilor de rod pentru anul următor. Cât durează să faci o rărire? Ați văzut cât de repede să faci o rărire? Deci nu trebuie să stai foarte mult pe gânduri. Ai văzut că sunt foarte multe, la un loc 3-4, lăsăm 2-3, una, 2-3, una, mergem mai departe și facem această rărire și acolo sus avem iar un exemplu. Uitați aici, ce facem? Luăm de aici una, că sunt 3, aici rupem tot grămada asta, aerisim, rămân un număr de fructe care să nu se apropie foarte mult între ele, grupate 3-4. Cu cât sunt mai puține, vor fi mai mari, mai aromate și mai dulci. Asta este clar, fără discuție. Cu cât vor fi mai multe, vor fi improprii consumului sau procesului de fabricație. Deci am pierdut pomul pe anul respectiv, fructele, nu le valorificăm sub nicio formă. Mai mult de atât, pentru anul următor nu mai avem fructe. Ăsta a fost tutorialul pe care am ținut foarte mult să-l fac. Voi reveni în continuare cu următorul tutorial în care vă voi prezenta tăierea și privitul lăstarilor în verde la prun, lucrare care este la fel de importantă ca și rărirea fructelor. Are aceeași importanță pentru pom ca să fructifice sau nu în anul următor. Până atunci, la revedere, țineți aproape, urmăriți tutorialul trecut cu fructificarea la prun. Până atunci, la revedere și succes pe toată linia!